până la Filiești? A, e bine. Dar vorbești cu ăștia. Da. Oricum o să o post pe YouTube decât. Da. Măcar asta nu cade, că ține bine decât. Mamă, de când am mai fost de la București, bă, chiar îmi place. Tu ai fost toată la București, că tu ai fost cu buduvul. Merge bine trenul. Dar tu ai fost cu buduvul, nu? Nu, merge bine trenul. Uite vagonul lovit, să-l vedem. Uite ăla, dar acolo. A, da, uite. Mai acolo undeva. Uite 3 zile, vezi? Uite. Benzina? Au, cu ce ești nebun? Știi că automotorul ăsta circula până, rama asta electrică a circulat până în 2021? Da. A fost tot în 2021. Câte vagoane de tiraj? Au plecat 3 vagoane astăzi. Da, a fost. 3 vagoane pentru biciclete. Oh! Da. Aici nu dau seama unde suntem aici. Suntem Parc CF. aproape de Parc CF. Da, aproape la Parc CF. Suntem la Parc CF, aproape la Parc CF. Dar deja suntem la Parc CF, bă. Da, bă. Uite, este la Parc CF. Dar mergem pe Bătută. Da, Bătută mergem. Ia. Mergem să stăm aici. Da, că e bun locul de filmat, dacă e să mergem mâine, dacă vrei. Da, mă. Aici cred că încă este, nu? Unde ești? Da, avem unde să stăm. Da, avem undeva să stăm să filmăm. Și cred că intrăm, bă, nu, cred că o luăm pe Bătută, adică cred că o luăm prin tunelul vechi sau prin tunelul nou. Dar prin tunel, dacă o luăm așa în față prin tunelul nou, pe stânga, înseamnă că mergem pe Bătută. Și cred că mergem pe Bătută. Da. Păi, și să mergem pe Bătută. Da, mergem la Bătută. Da, pe linia Bătută. Forță, tăticule. Bă, după aia o să ajung la locul Andrei Vâlă și gen trenul o să intre pe sensul care merge să...
ăștia. Să ne pregătim. Lumina zilei. Lumina. Oh, mă, unde am ajuns? Suntem în Brălad, în Brașov, unde suntem? Hai că Brașov, da, e. Hai să ne pregătim. Hai. Hai că noi o să chidem, avem puțin pe la plajă. Păi bunul. Hai. Să fie și două bune cu trenul, să aveți, hai.